ochelari de soare purtăm în anul 2025? În primul rând, ochelarii de soare cu rame metalice, care sunt extrem de apreciați pentru eleganța, dar și pentru rezistența lor. Sigur că îi poți găsi într-o varietate de forme, dar și de culori. Ochelarii de soare Cat Eye revin în forță, însă dimensiunile și formele acestora sunt adaptate la moda actuală, ceea ce înseamnă că vei găsi colțuri extrem de ridicate. Ochelarii înguști cu forme geometrice sunt și ei extrem de apreciați anul acesta. Modelele clasice reinterpretate vor fi și ele în mare trend sezonul acesta. Funcționalitatea nu este trecută cu vederea, de aceea ochelarii de soare sport rămân și ei în tendințe. De asemenea, lanțurile de ochelari nu trebuie să lipsească din garderoba ta vara aceasta. Le poți atașa atât la ochelarii de soare, cât și la ochelarii de vedere pentru a adăuga un plus de eleganță. Lasă-ne în comentarii care sunt modelele tale preferate, iar dacă vrei să vezi mai multe, te așteptăm să ne faci o vizită în centrul Timișoarei, pe strada Alba Iulia, numărul 7.